deci salutare tuturor și bine m-a găsit la un nou episod de 1v1. Suntem română cu un prieten, The Moon, dar el e AFK. Da. Așa. Ai început? Ai revenit, da? Ok, putem să începem? Da, okay. Suntem aici cu domnul The Moon, un coleg și un prieten. Fuck you! O să mă cam spargi. Nici n-am ținta care trebuie. Ce să fac? Dacă vine nepregătit. Da, asta este. O, punem pe asta să vedem, poate jucăm mai bine cu asta. Uite-l, bă, nebunul, 2-0. Hai că poate dăm un comeback de ăla. De ăla, de bun, la 6-0 direct, 8-6. Fine, nu contează, ne bate, nu ne bate, e Gold Nova 2, noi suntem Silver 3. What the f... Bă, ce mă sperii, mă. Nu știu dacă ați văzut, dar cineva de lista mea se joacă pe Pornhub. What the fuck? What the fuck? Poți să faci așa ceva? Nu știu. Dar efectiv scria now playing Pornhub. Și mai mulți din lista mea au făcut chestia asta. Aș vrea și eu să-mi cumpăr dacă este de cumpărat. Scrieți în comentarii. Cred că e adăugat în nou Steam. Scrieți în comentarii dacă este de adăugat. Mamă, e adăugat în nou Steam, bă. Mă rup, bă, cu M4-le. Hai că încerc și cu AK-ul, dar nu cred că am AK aici pe jos. Bam. Ba da, este ca AK, M4 și M4-1S. Mai bine rămânea la M4, că-ți mai dădeam și eu 2 hituri. Da, și ne sparge. O să facem câte 2 runde. Să nu fie nici prea puțin, dar nici prea mult. Pentru cum adică 2 runde? Adică 2 meciuri, gen. Ok. Dar nu mai ieși din baza ta. Dacă zici tu? Sper numai să nu mai iei ca un prieten prin cutii. Este! În sfârșit. Te-am lăsat. Mulțumesc. Măsă, băi, băiat bun ce ești. Poftim? Zic, măsă, băi, băiat bun ce ești. Ok. Oh, avem AVP aici? Undeva ascuns, unde nu trebuie să-l găsești tu. Okay. Fuck! Ți-am dat ceva? Nu. Nu, păi atunci am bag cioaca. Am zis să nu ieși din baza ta! Am zis să nu ieși, bă, din baza ta, du-te dracu. Nu, pe acum ce are? Nu, păi nu ieși din baza ta, că vii așa rași pe mine, așa vin și eu rași pe tine. Hai. What the fuck, trebuie să găsesc prostia aia. Nu. Vreau să spun, da, păi dacă tu văd că dai rașuri de astea, nici nu-ți mai spun. Ui, mă, mamă, tu ai ceva... Și spray-ul meu e de cea mai mare calitate. Trebuie să câștig 7 runde, hai să câștig 7 runde. Da. Hai că te mai las încă vreo 6. Hai la pistoale, hai la pistoale. No, hai. Stai să iau armă așa. Tu cu supă-ul ăla tău nu faci nimic. Ce joci? Eu cu Glock 18-le. Te la de USB-ul meu? Da! Pentru că eu joc cu P2000. Ai zis că joci cu Glock. Păi acum joc cu Glock, dacă zic la Counter. Joc cu Hai, P2000. o revanșă așa mică? Hai să vedem. Nu, haide. Da, oricum, dacă ne luăm bătaie, asta este. Mă pun la tele de data asta. Da. Și nu prea știu de câte minute filmăm. Ce-am făcut? Ești la CT. Ești, vezi că te-ai pus spectator. Știu și nu mă lasă să mă pun. Păi să-mi dau kill în consolă. Bot kick. Așa.
Mamă, câți boți. Nu înțeleg de ce nu... Așa, gata. Dă-ți kick. De fapt, kill în consolă. Tot așa. Tot aia. Dai mă restar sau te las o rundă? Hai, bagă-te. Păi ea nu mă lasă. Da, kill. Gata, te-ai pus. Gata, gata. Ok, hai că e 0-0. Bun. Hai am că avut încerc să joc. mici probleme tehnice. Păi să... Păi dacă te pot face așa. Mamă, ți-am văzut capul și n-am tras. Tu cu pistolul joci? Da, te las și o să câștigi. Să văd dacă te bat cu pistolul. Nu, hai că vin și eu lași pe tine cu pistolul. Păi dar pe tine te las cu armă. Cu pistolul vreau. Nu mai aveam... Am mai picat și în groapă. Oh. Este... Oh, din 5 lovituri, what? De unde e Uite, te duci în punctul ăsta roșu Ok. și pici aici, știi, și ți-l dă acolo. Hai, un AVP versus AVP, du-te ia și tu AVP-ul. Ok. Mă duc. Te pui în punctul ăla roșu. Așa. What? A? Stai. Să fie bine ascuns! No, bun, hai. 3, 2, 1 și... Oh, unde stă? Ești ca Hitler, stai la camp. De aia au făcut 17 milioane de morți. Și au murit în mod dată. Camper. România de 5 ori. Uai, mamă, ce m-am speriat. Da. De ce nu Easy. ți-ai lăsat AVP-ul? Da, ți-am zis că vreau să joc tot așa cu pistol versus armă. Să văd dacă te pot lua așa. Am ținta asta de... Nice. Nice. Și eu joc și pe stânga, deci da, puteți să observați că eu joc pe stânga pentru că... Și pe mâna stângă. Da, pentru că stânga preferata mea. Ia, hai să încercăm. Ia, hai, jucăm pe dreapta acum, să vedem cum jucăm. Mamă, nu sunt obișnuit pe dreapta. Da. Ei, Uai, ce fail spray am făcut. nu mă știu pe stânga. Eram cu ținta fix pe capul tău și n-am tras. Pentru că nu mai aveam glonțe, ca de obicei. Pentru că iau ca un lacom, mi le termin pe toate. Ce am început deja, da. Ce ți-ai terminat? Glanțele? Da, eram cu ținta pe capul tău și nu... Eu tot apăsam, dar nu trăgeam. Oh. Înțeles. Stupid. Poate în episoadele viitoare o să faci tu ceva să fie mai, un pic mai distractiv. Mape? Da, să fie un pic mai funny decât asta. Na, păi asta e așa pentru primul episod. Al doilea, de doilea. fapt. Primul de 1v1. Dacă stai să te Da. gândești. Primul de 1v1. O să filmăm și... Mai am 10 HP, what? Ok, hai că-ți revii. Prima a fost numai așa de încălzire. Da. Să-mi dai Hai că tu... dacă Să-mi dai câștigi tu tu ghe asta, directul. dacă o să câștigi tu asta, mai jucăm una ca să fie decisivă. Dacă o câștig eu, Na, nu știu, depinde cât am filmat. ok, vedem la final. Am stat cu ținta fix pe lângă capul tău și nu trăgeam. Dar ce armă aveai? 4-1? Nu, aca. The stay right here is where we end this. Wow, Mamă. ți-am luat ceva? Na, numai 2 HP-ul nu mai am. Fuck! Mamă, mai aveam 2 HP-ul. Serios? Da. Cred că atunci am sărit și am tras. Ce a fost un jump shot? Nu, deci pe tine nu te-am lăsat destul de low, zic. Nu știu. We are good to go. Wow. Eu nu mai știu.
N-am jucat deloc cu M4-urile meciul ăsta. A1 sau A4? A4. A. Cu A1 am jucat. M-ai umilit. Fuck! Cât 11 mai e? 14 te-am lăsat să mor tu! Da. Trăgeam tot cu un glonț. Și eu tot cât un glonț trăgeam. Așa. Hai, facem un cuțit? Facem cuțite? Hai. Hai să vedem. Let's go, let's go. Nu! Hai că te bate 900 HP, mă crezi? Ha? Te bate 900 HP. Păi da, eu mai am 45. Ah. Ce ți-am zis? Eu mai aveam 45, că n-am apucat Te să bat fac. să am eu 100%. Să rămân eu cu 100%. Nu, că ți-am dat una. Știu. Îți dădusem un hit. Let's do this and get back in time for chow. What the fuck? Unde ești? Te-am văzut. What the fuck? De unde mai văzut? Pe aici, printre cutii. Da, se vedea. Mamă, ce... Prin cutie ți-am dat, pe unde ți-am dat? Uite pe aici. Mhm. Let's go, everyone. Tu îți dai seama că poți să-ți dropezi cuțitul? Serios? Da. What the fuck? Păi ar fi fain dacă avea și tu un cuțit de la Calu, mi-ai mai dat și mie ceva. Da. Vai. Am vrut să-ți dau one tap. Eu ți-am dat one tap. Știu, am vrut eu să... OLS a donat 5 arme în runda asta, what the fuck. We are Oscar Mike. Te-am văzut. Ia, stai puțin. Vai. Uite, fac, mi-am dropat cuțitul, nu mai am cuțit. Vreau să vin cu cuțitul după tine și nu mai aveam cuțitul. Unde ții? L-am aruncat pe jos. Eu l-am pierdut și pe a meu. Fuck. Lock and load. Hai, mă, bazi, mă. Aoleu. Rect. Da, Deci, cam atât și cu acest episod. egal. Nu uitați să dați un like, un coment, un share, un subscribe. Știu că share nu dă nimeni, dar asta, așa e felul meu de a spune. Eu am fost Wolf, el a fost The Moon. Și da, cam atât. Bye. More talking.